Continuă epopeea renumărării voturilor în sectoarele 1 și 2 ale capitalei. Edili în funcție, Clotilde Armand și Radu Mihaiu, care își dispută victoriile cu contracandidaților din partea Alianței PSD-PNL, spun că au recuperat deja câteva sute de voturi. Asta după ce procesul de numărare s-a reluat în unele secții. Jurnalista Euronews România, Mihaela Barbu, ne spune tot ce se întâmplă în continuare. Bun găsit, Mihaela! Ești chiar în fața biroului electoral al sectorului 1. Ce informații proaspete ai, ce urmează să se întâmple și când vom avea până la urmă rezultatele? Bine, v-am găsit. În informațiile noastre s-a încheiat centralizarea proceselor verbale aici la biroul electoral al sectorului 1 și am putea avea rezultatele finale astăzi sau cel târziu mâine, însă Clotilde Armand, edilul în funcție, susține că a depus mai multe cereri pentru renumărarea voturilor din mai multe secții și din informațiile noastre ar urma să fie analizate aceste cereri în această după-amiază, astfel că deocamdată nu știm exact dacă se va încheia această epopee sau nu astăzi, dar este de menționat faptul că în jurul orei 12, spun sursele noastre, ar urma să ajungă aici mai mulți membri din USR, inclusiv primarul proaspăt reales al Timișoarei, Dominic Fritz, dar și Clotilde Armand, și este posibil să picheteze sediul biroului electoral sectorul 1. De asemenea, este de menționat faptul că vorbim de o miză foarte mare pentru Clotilde Armand, având în vedere că este la diferență de câteva sute de voturi, spune ea, de George Tuță, contracandidatul său din partea Alianței PSD-PNL, și este de asemenea de menționat faptul că aceeași situație este și la biroul electoral al sectorului 2, acolo însă ar mai fi de închis încă o secție de votare, s-a reluat votul în unele, renumărarea voturilor în unele secții, chiar noaptea trecută posta pe pagina sa de Facebook edilul în funcție Radu Mihaiu faptul că la secția 352, acolo unde a reclamat faptul că aproximativ 300 de voturi au fost trecute din greșeală la un alt candidat. Acolo, după renumărare, a recuperat aproximativ 300 de voturi și totodată de precizat este faptul că după ce se va încheia și acea centralizare a proceselor verbale, vom avea rezultate finale și acolo. De asemenea, de precizat este faptul că și acolo vorbim de o dispută pe câteva sute de voturi.